Denis, de când aștept o schimbare de look, în afară de extensii n-am mai vorbit, hai să zic așa, subiecte care preocupă mult mai multe persoane, pentru că extensia este ceva care odată utilizată mai revii la confort după 2-3 luni. Da. Schimbarea de look are cu totul alt concept și este esențială atunci când începe un sezon nou, așa cum suntem acum, un an nou, care primele 3 luni înseamnă dezmeticire în toate planurile. Elena este un exemplu. Ea a venit și a zis că fă-mi ce crezi tu, ce vezi tu. Că eu dorm, că mă trezesc, că eu dorm, exact. Auzi, vreau să-mi vorbești despre această culoare, pentru că în general, nuanțele de roșu în păr atrag tot felul de dispute uneori și e o culoare, din câte știu eu, chiar mai dificil de întreținut decât blondul deseori și generează, hai să spunem, la rădăcină probleme mai diferite decât blondul. Se poate vedea chiar urât deseori. Când vine un client în salon, trebuie să-l vedem, să vedem tenul feței, să vedem ochii, să vedem minusurile pe care le are, cum putem să le rezolvăm, să îmbunătățim aspectul și să schimbăm total imaginea clientului. Da? Elena are un ten rece, adică noi trebuie să încălzim situația, să încălzim tonurile, noi trebuie să folosim culori calde. 2. Să îi scoatem ochii în evidență, da? Ochii sunt de culoare căpruie, în evidență, da? Lumină mai multe, da? Să-i deschidem fața, dar printr-o tunsoare, după cum ai văzut, mai mult părul vine în față, da? Care este calitatea părului Elenei? Este o calitate bună? Faptul că nu a fost vopsit asigură, acum hai să spunem, o stabilitate. Nuanțat. Ea mai mult prefera să-și nuanțeze părul, să nu riște cu vopseaua pentru ca să-și mențină calitatea părului, ce e bine, da? Adică fără un stilist lângă tine nu poți, nu e bine să riști cu văd că ai și un aparat permanente. despre care știu că dacă ți-l iei acasă, chiar nu mai ai nevoie de stilist atunci când îți dorești. Și ne faci o demonstrație acum cum se poate folosi astfel încât să obținem dintr-un păr drept, un păr ondulat foarte repede, foarte ușor și fără să se strice părul, pentru că nu pui ceva cald, fierbinte, așa cum suntem obișnuiți. E un aparat nou la noi în România, la noi în salon, e de câteva săptămâni. Îmi este foarte ușor să lucrez cu el, mai ales când sunt foarte obosit. Este și rapid. Este și rapid și ușor de lucrat cu el. Față de timpul pe care l-ai aloca unei ondulări cu peria, probabil că e la jumătate. Hai să vezi ce se întâmplă ce se întâmplă și cât de ușor este să lucrezi cu acest aparat. Cam cât durează la această coafură la un păr cum are Elena? 20-30 de minute. Super. Depinde deja, da? Cât de mult timp îl ai și cât de obișnuit ești cu el, da? Nu trebuie să iei șuvița, să o învârți pe ondulator. Decât ai luat șuvița ce frumos este. Și ai introdus-o, da? Și aparatul îl înghite, această șuviță o înghite și ți iese bucla. După care, după ce am făcut toată zona capului, depinde ce vrem să obținem, niște bucle mai clasice sau niște bucle mai haotice, da? Dăm mai mult fixativ dacă vrem ceva mai haotic, dacă vrem mai clasice, le pieptănăm, le aranjăm într-un fel, da? Ce o să vedeți la final, da? Elena va arăta ca un star, asta mi-e clar. Da, nu știu așa star fiind ce va face, dar poate îi fac o consultanță. După ce obține toate aceste calități în imaginea exterioară, să vedem cum se simte. Olga, aș vrea să-mi descrii pașii pe care i-ai ales pentru Elena, astfel încât să obținem o imagine nouă. Poate nu o să reușească în fiecare zi, dar dacă are un model bun și o rețetă de la un make-up stilist, va reuși să-și cumpere produsele potrivite, să reproducă ședința de astăzi, astfel încât să arate bine ori de câte ori este nevoie în viața ei. După acest model de azi, în care o Elena nouă se dezvăluie,
și în care a avut parte de serviciile a 2 profesioniști din Chișinău. Am pus bază care ține... Matifiază? Da, matifiază, ia surplusul de grăsimi care, de exemplu, la noi apar în timpul zilei pe zona T, pe bărbie, pe obrăjori. Am pus un secret, așa să zicem, care, când domnișoara va roși sau va avea niște emoții, se vor ascunde, nu se vor vedea. Va fi o femeie puternică, ceea ce anul acesta este foarte binevenit. Deci are putere mare de acoperire, toată această combinație de bază cu fond de ten, cu pudră. Da, ele una pe alta se mențin, se susțin și nu permite să curgă fondul de ten la o bucată de zi. Când vei plânge, el se va menține. De bucurie, deci, bineînțeles. De bucurie. O să aibă atât succes că vor fi lacrimi de fericire. Spunem cu cearcănele și cu acoperirea unor bubulițe și imperfecțiuni. Cum faci ca zonele să nu se vadă apoi? Pentru că văd că a obținut dintr-o dată așa o matifiere și e dintr-o dată tenul la fel. Sunt niște secrete care pot să le folosească orice femeie în fiecare zi. De exemplu, chiar dacă nu folosesc fond de ten, poate să folosească un BB cream care absolut un pic dă luminozitate feței și uniformizează tenul. Să ia, nu neapărat ceva profesional, să ia o bază perlată. Da. Și cu puțin sidef să-și ia pe degetuțul ăsta și să-l aplice un pic pe năsuc, dar un pic, foarte un pic. El acum o să se vadă, așa, să se împrospăteze un pic și aici. Sigur, să o retușeze. Și dă și senzația de pomeți foarte ridicați. Așa e. Și pot să mai zic un secret care e foarte binevenit. Luăm blush, depinde, anul acesta e foarte binevenit, să zic așa, coraiul. Poate să facă oricine chestia asta. Face un pic, zâmbește. Pomeții la noi deja s-au evidențiat. Facem un pic aici. Un rotocol, așa exact în zona pe care o ridică zâmbetul. Dar nu apăsând pensul, la puțin deasupra. Aici. Dacă nu avem machiaj pe pleoape, închide ochii. Facem și aici un pic, și aici un pic, și mărgând și pe rotundul feții, ceea ce a rămas pe pensul. Asta o să împrospăteze foarte mult tenul feții. Deci asta poți să o faci având produsele la tine, după 2-3 ore, 4, după ce ai plecat în oraș. Cele 2 minute care ne iau în fiecare zi pentru machiaj dă un efect foarte bun. Echilibrul dintre machiajul ochilor și machiajul buzelor. Mergem pe ambele cu forță sau dacă am pus în zona ochilor destul de mult și am încărcat, încărcăm și buzele sau le lăsăm nude pe gloss? Temă câțiva ani în urmă că dacă facem accent pe ochi nu putem să accentăm buzele. Anul acesta s-a mai schimbat. S-a mai schimbat un pic. Eu aș folosi un corai foarte aprins aici. Ceea ce s-a întâmplat cu Elena astăzi a fost o transformare spectaculoasă și care să sperăm că îi va fi de folos în următoarea perioadă, ținând cont că își dă seama că se poate metamorfoza, că se poate schimba cu ușurință, fără să intervină agresiv asupra propriului fizic. Și pentru că s-a dat pe mâna voastră o echipă din Chișinău, aș vrea să îmi spui cum te-ai gândit să abordezi această schimbare și care ar fi beneficiile majore pentru care Elena a trebuit să treacă prin vopsit, tuns și așa mai departe. Când am găsit-o pe Elena pentru această emisiune, mi-a trimis niște poze pe mail și pentru Olga, ca să vadă tenul feței, da? Și am văzut ceva foarte, cum e timpul afară, trist, așa, clasic. Foarte obișnuit, comun. Am zis că o să aibă timp să poarte
clasicul pe care îl are, culoarea pe care o are, da? Când a intrat pe ușă la fel și imediat am văzut ceva luminos. Chiar dacă suntem în toiul iernii și timp rece și așa, m-am gândit să fac o schimbare din asta mai veselă, mai jucăușă, da? Șuvițele care sunt aplicate sunt niște șuvițe care îi schimbă starea, da? Chiar dacă ea este de felul ei, da, mai sobră, da, adică cu minte. Să nu iasă în evidență. Exact. Prin schimbarea de look, noi putem să obținem o altă persoană, un alt personaj și în fața acest personaj poate să pară altfel. Toată această schimbare îi aduce un lucru esențial, un mare zâmbet pe care și-l poate păstra, cultiva, îi va deschide pofta și dorința să vină mult mai des să se consulte cu oameni ca voi sau din acest domeniu, astfel încât de fiecare dată să adauge acestei prime întrăzneli și altele, eu știu, să se accesorizeze cu bijuterii întrăznețe, să abordeze stilul vestimentar, iarăși până își va găsi, știu eu, o temă care să o reprezinte cu adevărat. Oricum, Denis, mi s-a părut o experiență interesantă și, practic, fără riscuri, ceea ce e important. Nu am simțit așa că a fost vreodată etapele la care am asistat în pericol. Era evident că va fi mulțumită și faptul că e aici o atmosferă relaxantă a contribuit la succesul nostru de astăzi. Felicitări! Mersi mult! Am păstrat pentru încheiere impresiile tale, pentru că mi se par cele mai importante. Dacă tu ești mulțumit, înseamnă că toată munca echipei a avut sens. Dar înainte de a afla ce simți, aș vrea să te întreb ce te-a îndemnat să te gândești la o schimbare. Schimbările pe care le-am întâmpinat în ultima vreme m-au determinat să mai fac încă o schimbare, să zic așa. Era ceva care nu era la locul lui. Și trebuie să mai fac ceva, să mai schimb ceva. Și stând așa și gândindu-mă, zic, ce să mai schimb? Și zic, hai să schimb lucruri. Că aici o să fie o schimbare de impact și nu o să fie doar, așa să zic, pe interior să observ doar eu, o să observe și ceilalți. Am înțeles. Câți ani ai? 25. E numai bine să fii o adolescentă de 25 de ani. Și acum am simțit eu că e momentul să fac o schimbare mai majoră, să zic așa. Am trecut treptat de la părul lung, l-am adus la o formă mai scurtă, mediu. Și acum la nivelul umerilor, exact, chiar că e schimbare. Da, și acum am mai schimbat și culoarea, ca să fie un pachet complet. Cum te simți în noua Elena, cu părul mai scurt, toate-s mai rotunjite, la tine ai o față foarte slăbuță, foarte micuță și cum erai tu atât de naturală, nu mi se părea că spune nimic despre vârsta ta, despre zona profesională în care te desfășuri, adică e greu când un om nu exagerează prin vestimentație sau prin, știu eu, toate accesoriile care te pot duce cu gândul la ceva, e prea neutru, nu știi de unde să-l iei. Acum a venit acel moment în care să dăm deoparte mantaua veche și să punem alta nouă, să-i spun. Și cum te simți? Care e, hai să zicem, beneficiul sau calitatea pe care o simți că a venit odată cu această schimbare? Mă simt foarte bine, adică o schimbare pleacă totodată și din interior, adică când vezi că arăți bine la exterior, te simți bine și în interior. În ce domeniu lucrezi? În IT. În IT? Da. Wow, deci cu siguranță că vei stârni admirația colegilor când vei apărea cu această, hai să zicem, strălucire în plus. Da. Și dacă ar fi să faci singur acasă câteva din procedurile pe care le-ai văzut astăzi la salon, la care crezi că te-ai pricepe? Dintre abilitățile pe care deja ai putea exploata ceva, să te machiezi singură, să-ți faci părul Eu sunt puțin mai neîndemânatică la partea asta, dar cu ajutorul atât al lui Denis cât și a Olgăi am prins câteva trucuri și pe care sper să le aplică cu succes. Succes și din partea mea. Da. Mult! Mulțumesc frumos!